Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. După cum v-am spus și în videoclipul anterior, un videoclip scurt de 30 de secunde, astăzi vă voi explica ce se va întâmpla cu acest canal și ce voi posta în continuare, pentru că hamsterii mei au murit. Toți trei. Am avut 3 hamsterici, iar toți 3 au murit din păcate. Cel alb, adică Pufoșica, a murit din cauza unor complicații, a fost gestantă, iar când se nască au apărut niște complicații și a murit. N-a mai avut efectiv ce să-i fac. A făcut avort, cred că, și-a mâncat puiuții, a slăbit foarte, foarte repede și după ce a slăbit foarte repede a și murit în câteva zile. Am încercat să-i dau ceva tratament, am fost la farmacie veterinară, dar din păcate nimic. Celălalt, Speedy sau Pufoșel, cum mai spuneam eu, a murit din cauza pisicii mele. Într-o seară l-am pus în țarcul lor de joacă și am lăsat acolo. Iar pe Speedy l-am uitat în țarc. Nu l-am mai pus înapoi în cușcă și am adormit. Iar peste noapte pisica a intrat în casă și din păcate l-a prins. A avut un sfârșit cam tragic. Iar al 3-lea hamster, pe care voi nu prea știți, doar dacă vă uitați și pe contul meu de TikTok știți de el, este un hamster tot pitic, siberian, de culoare gri-maroniu. Acela a murit de bătrânețe pentru că nu a avut nicio complicație, n-a fost omorât nici de mâță, pur și simplu a murit de bătrânețe. Avea în jur de 2 ani și de aceea a murit. De aceea consider eu, pentru că mi se părea că era destul de bătrân. Eu l-am avut timp de 1 an jumate, iar persoana care mi l-a dat a zis că nu știe vârsta pe care o are. Deci presupun că avea în jur de 2 ani. Deci, da. Aici este iepuroiul, după cum v-am spus, și adăpătoarea. Și acum o să trecem la iepuriță și am să vă explic ce se va întâmpla cu acest canal. O să opresc un pic camera pentru că am și un ou în mână și nu prea am cum să închid cușca. Am închis cușca și am trecut la iepuriță. După cum vedeți, aceasta este o iepuriță de rasă cap de leu, rasă pură de altfel. Pentru ea, la primăvară, voi cumpăra un iepuroi, tot de rasă pură, cap de leu, pentru a avea o rasă ca lumea, nu metis. Pentru că eu până acum îmi perecheam acel iepuroi de dincolo cu această iepuriță cap de leu. Și ieșeau un metis, care ieșeau cu cap de leu, care ieșeau fără cap de leu, fiind metis. De aceea aș vrea să-mi cumpăr un iepuroi cap de leu ca să am rasă pură. Bun, după cum v-am zis, am să vă explic ce se va întâmpla cu acest canal de YouTube. Mai pe scurt, pe acest canal de YouTube voi mai posta cu hamsteri, dar la primăvară, când urmează să-mi cumpăr alt hamsteric. Cam deodată peste iarnă consider că am destule animale, mai ales că mâine, astăzi fiind sâmbătă, îmi voi achiziționa, adică voi primi cadou niște zebre australiene. Deci pe acest canal veți vedea videoclipuri cu diverse animale, numele va rămâne tot Hamstericii Forță, totul va rămâne la fel, dar voi posta cu mai multe animale și o perioadă nu voi mai posta cu hamsteri, o perioadă cam de 2-3 luni, adică perioada aceasta a Crăciunului. Apoi la primăvară o să-mi achiziționez alt hamster. De ce o să-mi achiziționez alt hamster abia la primăvară? Pentru că, acum iarna, am observat că nu prea mai găsesc hamsteri și pe care îi găsesc sunt foarte scumpi. Pe Lucky l-am luat cu 10 lei, pe Speedy cu 10 lei, pe Pufoșica cu 10 lei. Toți am luat cu 10 lei. Acum nu găsesc hamsteri sub 20 de lei. Și sunt, doar ca să știți, sunt din Timișoara. Deci în Timișoara am căutat și pe OLX și pe Publi24, peste tot nu găsesc sub 20 de lei. Deci o să aștept până la primăvară, până când o să mai vină o femeie în piață, o femeie pe care o cunosc, nu este din Timișoara, este din altă localitate, dar primăvara vine în Timișoara la piață și atunci o să merg să îmi cumpăr hamsterici de la ea. Dar până atunci nu am cum să îmi cumpăr alt hamsteric. Deci, da.
în perioada aceasta a Crăciunului, a sărbătorilor, veți vedea videoclipuri numai cu iepuri, găini și zebre australiene. Poate o să fac și niște videoclipuri cu țestoșica mea și cu peștișorii mei. Dar până atunci o să vedem ce vom mai filma. Deci, după cum v-am spus, canalul va rămâne la fel. Eu voi continua să postez pe acest canal și încă o dată îmi cer scuze dacă s-a auzit destul de prost și îmi cer scuze pentru că se vede foarte întunecat, dar după cum v-am spus, este dimineață foarte devreme și nu se vede prea bine. Și lanterna nu prea am cum să o pornesc acum, deci îmi pare foarte rău, dar cam asta e. Și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și ne vedem data viitoare.